Vă salut, prieteni! Sunt Cezar Carp și vă propun să vizionați un scurt documentar despre Lună, satelitul natural al Pământului. Simultan veți vedea și testul de filmare 4K pe timp de noapte al camerei Panasonic DCFZ-82. Luna este singurul satelit natural permanent al Pământului. Ca mărime, este al cincilea cel mai mare satelit natural din sistemul solar și cel mai mare dintre sateliții planetari, raportat la dimensiunea planetei pe care o orbitează. După satelitul lui Jupiter, Io, Luna este al doilea cel mai dens satelit. Luna s-a format acum circa 4,51 miliarde de ani, mult mai mult timp după formarea Pământului. Despre formarea Lunii sunt mai multe ipoteze, una dintre ele, și cea mai acceptată, este că Luna s-a format din resturile rămase după secnirea Pământului cu un corp de dimensiunea planetei Marte, denumit Theia. Luna arată întotdeauna aceeași parte Pământului, adică este în rotație sincronă. Partea vizibilă este marcată de mări vulcanice întunecate, situate între zonele înalte și cratere. Luna este al doilea obiect ceresc vizibil, ca strălucire, după Soare. Deși, în comparație cu cerul nopții, pare foarte luminoasă, de fapt suprafața ei este întunecată, reflectanța ei fiind puțin mai mare decât cea a asfaltului uzat. Influența ei gravitațională produce mareile oceanice, mareile de uscat și o ușoară prelungire a zilei. Forța gravitațională a Lunii este de circa 6 ori mai mică decât a Pământului, adică 1,62 metri pe secundă la pătrat. Distanța orbitală actuală a Lunii este de 384.400 de km sau 1,28 secunde lumină. Această valoare este de aproximativ 30 de ori mai mare ca diametrul Pământului, mărimea aparentă pe cer fiind aproape la fel ca cea a Soarelui. Ca urmare, Luna acoperă Soarele aproape perfect în timpul eclipselor totale de Soare. Această potrivire vizuală nu va continua în viitorul îndepărtat, pentru că distanța dintre Lună și Pământ este în creștere lentă. Despre structura Lunii se știe că este un corp diferențiat, adică are o scoarță, o manta și un nucleu, distincte din punct de vedere geochimic. Miezul interior este bogat în fier și are o rază de 240 de km și un lichid exterior format din fier lichid cu o rază de aproximativ 300 de km. În jurul miezului este un strat limită parțial topit cu o rază de aproximativ 500 de km. Scoarța este, în medie, de aproximativ 50 de km grosime. Apa în stare lichidă nu poate extra pe suprafața Lunii, dar se poate găsi sub formă solidă, gheață, în zonele aflate în umbră permanentă. Luna are un câmp magnetic extern de 100 nanotesla, de peste 100 de ori mai mic decât cel al Pământului. Luna are o atmosferă atât de rarefiată, încât este aproape vid, cu o masă totală mai mică de 10 tone. Un nor permanent și asimetric de praf lunar există în jurul Lunii, el fiind format din mici particule provenite de la comete. Luna efectuează o rotație completă în jurul Pământului în raport cu stelele fixe, odată la fiecare 27,3 zile, perioada siderală. Întrucât Pământul se deplasează și el în același timp pe orbita sa în jurul Soarelui, durează puțin mai mult până când Luna ajunge în aceeași fază în raport cu Pământul, adică circa 29,5 zile, perioada sa sinodică. Pământul și Luna sunt un sistem planetă-satelit și nu o planetă dublă, deoarece baricentrum lor, adică centrul comun de masă, se află la 1700 de km, circa un sfert din raza Pământului, sub suprafața Pământului. Distanța dintre Lună și Pământ variază de la circa 365.400 de km la 406.700 de km la perigeu și, respectiv, apogeu. Eclipsele pot avea loc atunci când Soarele, Pământul și Luna sunt toate într-o linie dreaptă. Eclipsele de Soare au loc la lună nouă, când Luna este între Soare și Pământ. Eclipsele de lună au în schimb loc la lună plină, când Pământul este între Soare și Lună. În ceea ce privește statutul legal, Rusia și Statele Unite au semnat în 1967 Tratatul Spațiului Extraterestru, care definește Luna și întreg spațiul extraterestru drept provincia întregii omeniri.
Acest tratat prevede utilizarea lunii în scopuri pașnice, interzicând explicit orice instalație militară și orice armă de distrugere în masă. Câteva caracteristici. Caracteristici orbitale. Perigeu 362.600 de km, mediu, minim 356.400 de km, maximum 370.400 de km. Apogeu 405.400 de km, mediu, minim 404.000, maxim 406.700 de km. Axa semimajoră 384.399 de km, 0,00257 de unități astronomice. Excentritatea 0,0549. Perioada orbitală 27,321.661 de zile. Mai exact, 27 de zile, 7 ore, 43 de minute și 11,5 secunde. Perioada sinodică 29,530.589 de zile. Mai exact, 29 de zile, 12 ore, 44 de minute și 2,9 secunde. Viteza orbitală medie este de 1022 km pe secundă. Înclinația este de 5,145 grade față de ecliptică. Caracteristici fizice. Raza medie 1737,1 km, adică 0,273 din raza Pământului. Raza ecuatorială 1738,1 km, adică 0,273 din a Pământului. Raza polară 1736 de km, adică 0,273 din raza Pământului. Turtirea 0,0012. Circumferența 10.921 de km, ecuatorial. Suprafața 3,793 ori 107 km pătrați, 0,074 din a Pământului. Volum 2,1958 ori 1010 km cubi, 0,020 din volumul Pământului. Masa 7,342 ori 1022 de kg, 0,0123 din a Pământului. Densitatea medie este de 3,344 de grame pe centimetru cub, adică 0,6 din suprafața Pământului. Gravitația 1,62 metri pe secundă la pătrat. Perioada de rotație siderală 27,321.661 de zile, sincronă. Viteza de rotație ecuatorială 4,627 metri pe secundă. Înclinația axei 1,5424 de grade față de ecliptică. Atmosfera. Presiunea la suprafață este de 10 la minus 7 pascal, un picobar ziua, și de 10 la puterea minus 10 pascal, adică un femtobar, noaptea. Compoziția volumetrică: heliu, argon, neon, sodiu, potasiu, hidrogen, radon. Pentru astăzi cam atât. Dacă v-a plăcut documentarul, abonați-vă, dați share și like. Vă mulțumesc că ne-ați fost alături. Vă aștept cu drag la următorul videoclip. Vă aștept cu recomandări și sugestii la rubrica de comentarii. La revedere, prieteni dragi!